Doamna primar, doamna Alia Olguța Vasilescu, ce de grădina botanică? S-au băgat anul trecut aici milioane de euro când erați noastră în campanie. Erau flori și flori și flori peste tot, lalele, ghiocii, trandafiri. Era o minunăție anul trecut, doamna primar. Și acum că nu mai avem campanie arată cam așa. Nu credeți că e păcat, doamna primar? Luați niște măsuri, vedeți aici ce se întâmplă, că... Sau trebuie să mai așteptăm 3-4 ani ca să înflorească din nou. Ce ziceți? Haideți, e păcat, e păcat. E păcat că s-au băgat fonduri multe, știți? Vai de capul nostru, doamna primar, ce înseamnă strategie de marketing. Dar oamenii văd, să știți. Oamenii văd. Pentru crăcotașii care cred că exagerez. Nu exagerez deloc. Nu exagerez. Oricum astăzi nu muncește nimeni aici. Cam așa. E alea principală, prin cocrauri. Poate ne și nouă fonduri de campanie. Sperăm, peste 3-4 ani.